Eu nu, ci de psihic, în momentul de față învăț Floarea Albastră. Suntem deja în ziua 4 de învățat pentru BAC din 26. Am plan ca până pe 14 să trec prin toate operele. Ignorați instrumentele de spălat pantofi, nu, astea sunt importante, eu sunt importantă nici nimeni altcineva. Ideea este că eu trebuie să trec în fiecare zi prin două opere, sau mă rog, două eseuri din 20 și nu știu câte sunt astăzi. Trebuie să trec prin Floarea Albastră și mâine mă apuc de romane, nuvele de epice mai pe scurt, unde o să am de învățat într-o zi și particularitățile textului și caracterizarea de personaj. Ideea este că eu pur și simplu ce de psihic nu vreau, eu mă plimb prin această cameră de repetate ori, repetând același lucru de 5 de ori. Atât, nu știu, citez. Uitați aici un timelapse cu mine corect, în care vă arăt efectiv cum învăț. Gen, nu pot să stau pe loc. Eu dacă stau pe loc, sunt atent la orice altceva. Mă apuc să număr firele de păr de pe tricou. Dar haideți să vă citesc mai întâi un fragment din Balada Pizei de George Topârceanu. Pizza e blană de samur, așezată lângă ce servește drept căciulă pentru prea cinstita pură. Unii spun de nu mă înșel că pizdele sunt la fel, asta e însă o prostie neadmisă în Ghiciți cine a învățat? Floarea Albastră. Eu sunt putere. Râdem, glumim, dar am terminat de învățat toate poeziile, oh my god! Și pentru următoarele 10 zile eu voi avea de învățat romane. Da, sper. Pentru mâine avem pregătit Alexandru Lăpușneanu. Începem așa puțin pe soft. După Alexandru Lăpușneanu, Harapar tot așa ușurel. Trecem după aceea la O scrisoare pierdută. Să ne mai reamintim și noi de dramaticul ăla, că, na, nu știi. Și noi să fim sănătoși, sincer. Oricum, o să iau puțin pauză. Un pochit de pauză. Și, da, o să revin cu niște subiecte forță pe informatică, niște probleme din alea cu fișiere, niște șiruri de caractere din alea de toți banii, să știe toți că suntem puternici. S-a petrecut niște extorsiuni a degajamentului și s-a făcut noapte. Este ora 12 fără 17 minute. Arăt degradabil. Nu, arăt degradat. Arăt oribil. Arăt oribilă. Dar ce s-a întâmplat până acum? Am terminat de învățat Floarea Albastră. Fapt, asta mai zis odată. Am fi zis la info. Am vorbit cu Maria. Voi ați vorbit cu Maria? Eu n-am vorbit. Adică voi ați vorbit cu Maria? Eu am vorbit cu Maria. Voi n-ați vorbit cu Maria. Urâților. Sunteți niște urâți. Ce să fac? Nu toți putem. Și am de gând să mai scriu până la 12 la informatică. Și după aceea cred că bag un pochit de... Mă gândesc dacă niște algebră, niște geometrie, văd eu la matematică așa, pregătire de la forță. Vreau să vă mint, n-am mai făcut nimic la matematică, în schimb am terminat la informatică și am stat puțin peste la informatică, dar pe bune că nu mai am niciun chef să fac ceva la matematică la această oră. Mâine trebuie să bag forță, că trebuie să bag tot Alexandru Lăpușneanu. E un început, zic eu. Și vreau să lucrez neapărat la gen tot. La tot, adică să bag tare la matematică, să bag tare la tot. Mă rog, eu asta zic în fiecare zi de pe întâi, că bag tare la tot, dar mereu ajung să lucrez doar la română și încă ceva. Pentru că la mine română e critică, de aia lucrez în fiecare zi la română. Adică, da, ok, bine, știu subiectul 1 și 2, dar ce facem cu subiectul ăla 3, că ăla contează de fapt și de drept.
Na, acum e și asta, e un început. N-am să zic. Nu, dar ne trebuie mai mult. Trebuie mai multă putere, mai multă forță, mai mult strongness, pentru că bacul ăsta se dă o dată în viață, din păcate, sau din fericire. Da, bine. Ne auzim mâine cu următorul vlog de update-uri de bac.